Ne-am apucat în pandemie, când au fost parcurile închise. Pentru că am stat acasă o perioadă, atunci m-am apucat și i-am scos la muncă care au fost pe lângă casă. Trebuia să ies afară și am început cu chestii simple, pe partea cealaltă a blocului. Cu un cărduleț, cu o treabă, cu un pom, pe urmă am început să comandăm. Nevastă mea a început să zică, vreau o floare de aia, vreau un pomișor de ăla, mi-a pus smochin, eu am smochin în fața geamului. Pământul nu susținea niciun fel de floare, niciun fel de vegetație și a trebuit să punem ghivece. Și pe urmă, ca în orice vară, toată lumea aruncă, schimbă pe-n casă, au început să apară lemne. Eu, în setadă, să stau pe afară, am început să tai la ele. Bormașina cu care am lucrat a murit la datorie, am înfipt-o și pe asta este în grădină. Copilul încearcă să intre, el atrage câte ceva pe acolo. Problema e că începe să tragă și de obicei părintele, dacă tot a ajuns înăuntru acolo, îl cam lasă să facă orice. Și atunci, tragi de una, tragi de alta, nu poți să-i zici ce să zici. După care încerci să le pui la loc sau să le repari sau să le dai la o parte. Sunt elemente pe care le-am aruncat, pentru că n-au mai putut fi făcute. Uite, în balansoarul ăla te poți da. Cu avionul nu te poți da, dar el a fost inițial făcut ca să-și bage vreun părinte, chiar și copilul. Mi-am dat seama că nu e în regulă, care însemna să intre prea multă lume și să-și bage copilașii, și am pus floare și în ăla. Cea mai mare, dacă pot să zic, bucurie în urma acestei lucrări constă în reacția trecătorilor. Mari, mici, adulți, copii, au bucuria că se întâmplă chestia. Așa. Îl băgăm cu totul, da? Da. Așa. Cu pământul ei. Pune-i de desubt. Deci grădina efectiv a fost nelucrată. Era pământ uscat, beton. Și am început, m-am apucat așa, cu paleți, cu cauciucuri, cu ce am avut la îndemână în primă fază. Am început cu un purceluș din sticlă. Pe urmă am luat o vanis cu sticlele, am făcut floricelele și pe urmă am văzut soarele, care a trebuit să-l fac și pe ăla.
cam tot ce am făcut din astea reciclate, să zic așa, refolosite. Le-am dat o altă viață. Nu facem legumicultură în fața blocului, nu, că pe urmă, adică stricăm tot. Nu, astea la țară, astea în curțile fiecărora. Aici am vrut să fac și o să facem în continuare, o să mai reamenajăm, dar doar să fie plăcut ochiului când treci și când intri în bloc să-ți fie plăcere. Suntem noi care stăm, pentru că noi am muncit, dar și ceilalți, dacă vor să vină, nu ar fi niciun fel de problemă, numai că nu au curaj să intre când știe că n-au făcut nimica și poate de multe ori am fost și sfidați. Dar este liberă pentru toată lumea. Cine vrea să vină, e liber să vină. În perioada pandemiei ne-a prins foarte bine pentru ăștia mici, că nu puteam ieși cu ei. Și am stat cu ei aici afară și au mai fost și băncuțe făcute lângă masă. Nu era gard, nu era nimic și se strângeau seara la băutură. Și atunci am renunțat. Și când vrem să ieșim cu scăunelul și nu mai au cum să intre, să se așeze, că nu or să stea în picioare la băutură. Investiția a fost, munca a fost. Noi aveam... patru tătiși din bloc, să zic așa, fiecare cu o sapă, o cazma, o greblă. Am fost în Dedeman, am cumpărat nisip, foliu și în jumătate de oră era gata. Cine vine să joacă, la sfârșit are grijă să și strângă. Îl ținem acoperit, că să nu intre tot felul de mizerie în el. Bravo! Când suntem acasă, dacă n-au copiii chef de parc și vor să vină aici, stăm aici. Foarte ok, deci nu ne-au reproșat niciodată nimic. Din contră, ne-au încurajat să facem ce facem. S-au bucurat când ne-au văzut că facem ceva în grădină. Ce e astăzi? Petrecerea cui? Nu știu atât. Bună. E prima oară când fac chestia asta. N-am închiriat un local pe undeva, am zis, hai să vedem cum iese în grădină. Și văd că lumea e fericită. Am pus un lacă de la ușă, pe care o are tot locul, cheia. Și oricine din bloc e binevenit. Nu-l deține cineva anume. Oricine.